Anual în Moldova, aproximativ 1800 de adolescente devin mame, media fiind de 4 ori mai mare decât în multe țări europene. Statisticile sunt alarmante din motiv că tinerii nu sunt suficient de informați, iar educația sexuală în școli încă nu este o prioritate la noi. Doar anul trecut, de exemplu, în 20 de școli profesionale au fost înregistrate 67 de cazuri de sarcină, iar una din 5 fete a abandonat studiile din această cauză. Anual avem circa 1800 de fete adolescente care nasc, nu care rămân însărcinate. Deci numărul celor care rămân însărcinate este și mai mare. Dacă în Uniunea Europeană anual circa 8 fete la 1000 de fete de vârsta 15-19 ani rămân însărcinate sau devin mame, în Republica Moldova această cifră este de 27. Deci vă dați seama, mai avem de lucru foarte mult la acest capitol. Pentru a informa adolescenții despre riscurile unui sex neprotejat și cum ar putea fi prevenită o sarcină nedorită, astăzi la Școala Profesională numărul 2 din capitală, autoritățile au lansat un proiect informativ cu sprijinul Fondului Organizației Națiunilor Unite pentru Populație și Agenției Austriece pentru Dezvoltare, organizat concomitent și în alte 12 instituții. În instituție Bunăoară pentru anii 2017-2020 au fost înregistrate 14 cazuri, dintre care numai două eleve au revenit la studii. Astăzi și mâine și în timpul următor avem drept obiectiv să depunem efort pentru ca tinerii să fie informați, să ia decizii asumate, responsabile. Rata rămâne cu regret cam stabilă, una și aceeași, în jur de 7-10% pentru femeile care fac sarcină în Moldova. Așa procent este sarcină la adolescente. S-ar putea preîntâmpina acest fenomen ca fetițele să-și poată face o carieră bună în viață, să învețe să facă o relație frumoasă de durată, să maturizeze pur și simplu ca persoană. Adolescenții, indiferent de statutul lor social, pot beneficia de prezervative, pastile contraceptive, consultații ginecologice și psihologice în cadrul centrelor pentru tineri. În toate 49 de centre care sunt la noi în Moldova, sunt specialiști care așteaptă adolescenții, suntem deschiși pentru dânsi și așteptăm pentru a rezolva mai multe probleme, inclusiv și problema sarcinii la adolescente. Specialiștii spun că astfel de situații pot fi prevenite încă din școală. Acești tineri, băieții și fetele din țara noastră trebuie să aibă acces la educație sexuală, educație privind sănătatea sexuală și reproductivă, ca să aibă un impact de durată, așa cum o are în alte țări dezvoltate, trebuie să fie predată ca parte a disciplinelor obligatorii în școală. Este un moment și al doilea moment este de cât informații și suport primesc acești adolescenți în familie. În general, prin școli, cred că este binevenită. Din cauza că sunt copii care punem de la vârsta de 13-14 ani, ei se informează de pe internet, neavând legătură cu părinții. Sau unii părinți se rușinează să stiem să vorbească cu copiii acasă despre asta. Părerea mea este că e important, căci marea majoritate acum fetelor chiar rămân însărcinate la 14 ani, la 15, și e important și susținerea părinților în acest caz. Tu de obicei cu cine vorbești despre curiozități sexuale sau probleme sexuale? Vorbesc cu persoanele apropiate, cum ar fi părinții, mătușa, uneori bunica. Eu cred că nu ar trebui să ascundem asemenea lucruri. Precizăm că din cele 1811 adolescente care în 2020 au devenit mame, un sfert aveau sub 17 ani. Statistica mai arată că 20% dintre fetele însărcinate care au 19 ani sunt la a doua sarcină.